Se filmează? Alo, Hugo Boss! Răspunde, Hugo Boss! Salut, aici Hugo Boss, în colaborare cu Culture la Antol, dar alături de Liducheș și Ravu. Cine? Ravu. Cine? Ravu. Rafu! Bacovia. Și The Mask. Stai mă, că o pun altfel. Aici par 26 în colaborare cu... Hugo Boss! Gata, eu dau lui fratele meu să ne ia interviu. Care se supără mai mare? Mai mare, eu mă supăr câteodată. Cum era, mă, conduce? Care știa conduce? Nu mai știu, mă, nu. Rabi. Te superi mai mare? Nu, eu conduce mai bine. Cum vi s-a părut atmosfera de acest al de la Antol? Foarte tare. Bă, mă așteptam să fie puțin mai haos, având în vedere că e Antol și a fost și sold out, dar să știi că a fost acolo. Chiar a fost de așteptări, mi-a plăcut foarte mult, m-am distrat, toate bune și frumoase. Aceeași întrebare? Da. Ok. Deci, primul festival, în afară de Beach Breeze, la care am fost acum ca artist, a fost tare, vrei să te mint, am dat cu șampanie pe oameni, a sărit în cap, ăsta a stricat pupitru de DJ. Am distrat, bă, ce pot să zic? Cum vi s-a părut show-ul din 2023 față de anul trecut? Acum am fost treaz. Adică a fost tare rău cu aia, am simțit tot, ești nebun, m-a rupt, vă iubesc. Da, am văzut publicul de data asta, am văzut oamenii, m-am conectat cu ei. E legal, și zic și are două dale așa pe ochi și nu prea vede. Doamne, că dacă m-a scăpat de aici. La mine e primul coaie, dar bun. E primul bun. Cum vi s-a părut Antol 2023 față de 2022? Monstru maxim, energie maximă, vă iubim și apreciem mult că veniți la cântările noastre. Chiar a fost tare rău, bro. Tare. Mișto rău de tot, energie maximă ca de fiecare dată, house ca de fiecare dată, am rupt și atât. Show a vorbit for itself. Băi, vreau să spui și mie mai multe detalii despre următorul material pe care trebuie să scoateți. El vorbește. Tu. Eu vorbesc? Păi trebuie să scoatem clip împreună la melodia lui de pe albumul lui Fo, care se numește MIA și este următorul clip al lui Rafo și vom filma și va fi foarte șmecher clipul. Și atât. Și atât, astea sunt noutățile. Noutățile noastre, gen, care ne privesc pe noi doi. Că în rest, noutăți avem de toate genurile. Băi, vreau să-mi dați mai multe detalii despre albumul care trebuie să scoateți. O să fie tare rău. Altceva cu aia. Nu e skip, nu există nici pe album, nici pe deluxe, nici pe mixtape. Nu există skip. Aveți și deluxe gata? Mai dau detalii. Ce crezi? Ultima piesă de pe deluxe am făcut-o acum 2 zile, gen. Noi lucrăm cu aia și acum. Avem drill, avem de supărare, avem boom bap, avem trap, avem de toate cu aia. Bun! Care se supără mai mare? Eu. El. Și câteva featuri de... Muzeta aici. Și câteva featuri de pe deluxe puteți să-mi ziceți? Nu. Zice, am zis lui Georgescu cu aia, e Guță, care e regele nostru, gen. Păi și ceva mai mult. Wiz Khalifa. Bă, ce faci, mă, mie Deci, Pinoca, ce cauți aici? Salut, eu am venit aici cu mașina, am venit să filmez. Cu care piesă a interacționat cel mai bine publicul de această dată? Bă, cu toate interacționează, doar că-s vibe-uri diferite. Când e de bonsai e mai chill, când e de savana e într-un chill, când e de meditezi e mai chill, când e de praf, când e de taxul, Adică lumea se simte bine pe orice piesă, gen. Dar e direcția diferită, e normal, adică nu poți să sari pe două lumi. Avem un portofoliu diversificat, lumea se distrează pe orice vibe cu noi și asta ne place cel mai mult. Dar știi că nu vreau să mă cac pe mine sau ceva, dar chiar suntem diversificați, avem tot felul de piese, gen, tot felul de... Bă, are ăsta Bora, după aia vine două luni, după aia vine bonsai, după aia bonsai care e mai de viață, după aia vine taxul, care mergem la taxul și... Adică e o nebunie totală și lumea se simte bine pe fiecare piesă, asta e tare. Că de obicei oamenii zic, uite ce face asta, la noi nu zice, adică e ok. Cum ți s-a părut show-ul de anul ăsta? Bă, mi-a plăcut, m-am simțit bine, am cântat. Atât. Știu, te-am văzut și îți mulțumesc și te iubesc. Te iubesc. Era să facem de cacao. Ce ai, mamă? Da, sunt bulangiu. Glumesc, băi, glumeam. Noi nu suntem bulangii. Noi ne pupăm ca frații, gen. Ca idee, Așa cum e, se pupă maneliștii. Așa e la țigani. Aia zic. Se vede pe Mario. Care e sursa voastră de inspirație în momentul în care începeți să faceți o piesă în studio? Când se așează butul pe scaun. N-am sursă de inspirație, creierul meu și atât. Adică ce-mi poate creierul aia pun în versuri. Nu știu, să-mi bea rău. Bă, spuneți-mi și mie când urmează să scoateți fiecare câte un album solo. Ia la vizual, ia. Nu, album solo la anul, dar EP anul ăsta. Ai un EP pregătit? Yes, în octombrie, nu? Și poți să ne dai și nouă mai multe detalii? Nu. Beatner, tu când urmează să scoți un album solo? Eu nu dau detalii pe beat. Dar nu o să mai dau detalii pe beat, yeah. Eu anul ăsta am un EP pregătit cu cineva, cu vorul meu. Ca ești cu aile lui de vorul meu. Supizdă s-a descoperit un EP Giovanni Ravanelli, se numește In The City. Mamă, aveți și nume! Și la anul ceva solo, un album. Ce ați alege dintre a avea foarte mulți bani, dar a nu mai fi faimos și a face muzică, sau a fi sărac și a face muzică și a fi faimos? Acum
sau să-mi resetezi viața și Să-ți să... resetezi viața. Cum să fii faimos fără să faci bani? Pentru că faci... Păi, Că nu sunt care nu fac bani și să fac bani. Nu, mie mi-a plăcut muzica și aș fi ales și în următoarea viață dacă pot să aleg muzica. Adică consider că am necesar bani cât să trăiești și să mă simt fericit. it's money over everything și atât. Dar muzica este o pasiune și pasiunea nu se lasă niciodată. Așa că aș încerca... Da, vă cap în cap și pula mea, aleg muzica, cu aia, clar. Și pentru melodiile alea de sufletel, le știi tu. Alea nu sunt de sufletel, neapărat că am pățit eu ceva, vezi, Doamne. Doar am transpus niște emoții de la niște adolescenți în versurile mele, ca să le înțeleagă toți adolescenții, să înțeleagă și să le simtă. Nu e big deal. O întrebare pentru Bitner. Ești straight? Da, 100%. Băi, asta e că am eu o întrebare pentru tine. Când este clipul? Auziți, clipul la 15.000 de follower aveți on pe YouTube. Băi, fiți atenți, mă. Deci, 15.000 de follower și iese clip. Ia uite-l pe Georgescu ce ne filmează. Știa filma Georgescu. Fratele nostru, Georgescu. Bă, mai da camera pe jos, bă. Ia arată-l și la cameră. Fii atent. Nu se arată la cameră. Bă, coaie! Avem aici direct mare vizual de la piese de pe album, l-am primit acum, coaie, mi se pare incredibil, gen. Zi tu că ești aici. Băi, nu că e incredibil, e tare rău de tot. Sunt toți! Ce crezi? Ce artist v-a inspirat pe voi să faceți muzică? Pe mine? Da. Shatra Benz. Shatra Benz și Drake. Drake? Da, și vreau să vină la Beach Please măcar. Undeva cu aia să vină Drake în România. Îl aduc eu Who Got Bars concert. Știu la Hugat Bars concert? Pot să stau în spate? Da. Bine. Care vi se par cei mai tari newcomer în 2023? Adică Nu prea am văzut așa de mult să bubuie în 2023, gen noi zici, nu în 2023. Cine a bubuit nou în 2023? vorbeam zile trecute că, bă, dacă n-am mai de la MGL și de la IDK, care sunt de 2 ani, nu? Au început să facă niște valuri. Nu mai sunt. Vreau să spuneți și mie când v-ați cunoscut? Eu cu Rafo? Da. Mamă, nu mai știu. 2 ani sau 3, prin Andrew. Prin Instagram, prin Andrew, gen. Adică nu știu când ne-am văzut prima oară. Nu mai știu. Ați face vreodată un material împreună, doar voi doi? Un EP, un album, ceva? Clar, că Rafo e foarte talentat. E pletos și le merge bine muzica. Ei, auzi. Care? Să moară frați... Nu mă jur. Să moară nu mă jur. E ciula, mă. Asta tăie, mă, să moară familia mea. Nu tăia, mă, nu tăia, că ne discutăm noi în privat. Acestea fiind spuse, pa! Și acum spuneți-mi și mie un mesaj pentru tinerii de vă ascultă, deși și voi sunteți tineri. Îți dai seama mesajul pe care îl promovăm. Fără droguri, țineți-vă de școală, toate cele bune, ascultați-vă părinții. Și dacă vreți să faceți muzică, încercați. Dacă vă iese, continuați. Dacă nu vă iese, lăsați-o deoparte, deoarece muzica nu este pentru toată lumea. Găsiți-vă un scop și nu mai băgați memeacă, nu mai băgați căcaturi în voi. Băi, pe cam atât a fost cu interviul pe ziua de azi. Aici a fost Who Got Bars în colaborare cu Culture la Untold, alături de... Bacovia, se știe. Și... Marco Glass, suntem bandoscop pe viață. Să moară familia mea. Ăsta a fost mai interviul, lasă-l așa. V-am pupat, aici a fost Who Got Bars, alături de... Rafu. Și... The cat.